la Spitalul Județean Suceava a fost înființat centrul de evaluare care asigură asistență medicală pediatrică în cazul virozelor respiratorii pentru a ușura accesul la asistență medicală pentru copii și pentru a reduce aglomerația și timpul de așteptare în unitatea de primiri urgențe. Acest centru a devenit operațional de luni, 12 decembrie, și își desfășoară activitatea în cadrul ambulatoriului de pediatrie de luni până vineri între orele 13 și 15. Acest centru a fost înființat la recomandarea Ministerului Sănătății după ce în ultimele săptămâni a crescut foarte mult numărul cazurilor de viroze în rândul copiilor. Copiii care au simptome de viroză respiratorie vor fi evaluați clinic de către medicul de familie și, după caz clinic, imagistic și biologic, de medici specialiști din centrele de evaluare. Acestea au spații special destinate cu circuite funcționale corespunzătoare. Copiii a căror simptomatologie persistă mai mult de 3 sau 5 zile sau cei la care se agravează sub tratamentul deja administrat vor fi îndrumați de medicul de familie către centrele de evaluare pediatrică. Copiii cu simptomatologie severă sau cei cu factori de risc vor fi direcționați de medicul de familie sau din centrele de evaluare către spital, au transmis reprezentanții Ministerului Sănătății.